extrem de recunoscătoare pentru tot ajutorul și toată încurajarea de-a lungul acestor ani. Pentru a marca această relație deosebită avută cu dumneavoastră, în ultimii ani, la Cluj Short s-a oferit un nou premiu, Premiul Presei Clujene, iar acest premiu este acordat de Cluj Shorts cu suportul Presei Clujene, care va dezbate, va urmări toate filmele din festivalul de scurtmetraje și va decide care este câștigătorul. În juriul Presei Clujene, din juriul Presei Clujene fac parte domnul Vasile Hotea Fernezan, care este și președintele acestui juriu, domnul Denostene Șofron, domnul Cătălin Bogdan, Claudiu Pădurean, Oana Grigorescu, Ioan Pavel Asap și Tiberiu Fărcaș. Eu o să fac o scurtă trecere prin programul Cluj Shorts din anul acesta. Începând de luni, conform programului, vom avea o expoziție de grafică și fotografie în spațiul Ciorchin, unde vor expune trei persoane, Mara Chirteș, Ștefan Socaciu și Ioana Călin. Ștefan Socaciu fotografie, cele două colegi ale lui grafică. Pe urmă, în parteneriat cu Asociația Patrir, vom avea o seară de dezbateri legate de ceea ce înseamnă refugiații în ziua de astăzi. Vor fi filme de la Cluj Shorts din anii trecuți, pe care le vom reviziona și vom discuta și dezbate tema refugiaților pe baza lor. Marți vom avea două calupuri, pentru că nu au încăput într-un singur calup, filmele câștigătoare de anul trecut, Best of Cluj Shorts 2015, pe care vă invit să le revedeți, pentru că sunt filmele cele mai bune din ediția trecută și cred eu ele vor constitui un punct de plecare pentru ediția asta, un termen de comparație. Mergând mai departe, tot miercuri, vom avea o lansare de carte a domnului Ioan Pavel Azab. Aceasta se va întâmpla la Facultatea de Teatru și Televiziune, în sala Cinema, iar acolo dânsul își va lansa cartea 7 capodopere ale filmului românesc. De altfel, dânsul domnul Pavel Azab este cu noi aici în sală și dacă va dori să spună câteva cuvinte de ce vrea să ne prezinte acolo, îi dau microfonul cu mare drag. Acum? Acum am ajuns la subiectul ăsta. Ok. Joi, așa cum spunea și colega mea Ana, avem un artist talk care se va întâmpla la Centrul Cultural German, unde Felix Ahrens, sper că am pronunțat corect, va susține un artist talk pe tema low, no budget movies, adică situația cam în care ne aflăm noi producătorii independenți din ziua de astăzi în România. Astea sunt evenimentele pe care vi le propunem să le urmăriți, să participați la ele și dacă se poate să ne spuneți impresiile dumneavoastră în calitate de ziariști în publicațiile pe care la care lucrați. Bineînțeles, vă invit încă de pe acum la gala de premiere, care va fi duminică de la ora, duminică 10 aprilie, de la ora 17 la Cinema Victoria. Partiuri, dacă vă interesează și ele, vor fi întâlniri cu invitații noștri anul acesta. Până în momentul de față s-au anunțat sau credem că vom avea o prezență de aproximativ de 70 de invitați, spre deosebire de anul trecut când au fost aproximativ 50. Sper să vină toți,
Sper să-i cunoaștem pe toți și de menționat este că acești invitați vor avea și sesiuni de Q&A-uri în festival, la sfârșitul proiecțiilor calupurilor în care filmele lor au fost programate. Se va face un anunț prin care vom spune cine și când și cum vorbește. Din punctul meu de vedere, acesta este programul pe scurt. În rest, vă pot spune și sper că mă repet pentru unii dintre voi, 181 de filme au fost selectate anul acesta la Cluj Short, ceea ce înseamnă că încet, încet ne apropiem de 200. Ionuț Popcurșeu, președintele. În timp de zeci de ani, desigur, în fața microfonului erau actor, nu eram eu. Așa cum probabil observați din chelia și din culoarea părului, sunt de generație veche, deci eu am crescut cu regizorul despre care vorbea domnișoara, deci am crescut de regizorii Blyer, Damian, Peroiu sau Pizza. Asta înseamnă că am crescut împreună cu filmul de actor, cu filmul de autor și am rămas fidel acestor filme și anume a filmului de autor. La vremea respectivă, responsabilitatea și valorile erau foarte clar determinate. Știam care sunt criteriile de valori pe care ne putem baza în momentul în care creăm o lucrare sau creăm o lucrare de altfel. Ăsta a fost motivul pentru care, în momentul în care a venit momentul postmodernismului, m-am simțit derutat. Cred că ăsta este cuvântul cel mai potrivit. Mi-am pierdut pur și simplu acele puncte de sprijin pe care mă puteam baza cu 10 ani înainte. Ăsta a fost motivul pentru care n-am participat la viața filmului sau la viața, la realizarea unor filme, eu zic, cam 20 de ani. Tot faptul că sunt un om de generație veche a fost motivul pentru care acum, în schimb, fac tot posibilul pentru ca să mă apropiu de generația tânără, de filmul experimental, tocmai pentru a încerca să compensez în mine, bineînțeles, pierderea celor 20 de ani când nu am trăit și când nu am urmărit cu strictețe și cu ardoare ce se întâmplă în lumea filmului. Deci sunt în momentul de față între două generații. Pe de o parte ador filmul de autor și filmul care are valori, care are criterii de valori clare. Pe de altă parte, încerc să mă apropii de generația tânără și să urmăresc ce face generația tânără. Vorbesc de studenții și de tinerii care fac filme astăzi. Legat de festival, eu am avut un criteriu pe care nu i-am împărtășit jurului decât după ce am dat notele respective. Acest criteriu a fost oarecum actualitatea mesajului respectiv. Deci pentru mine un film care prezenta o problemă legată de islam și care mi-a deschis ochii să înțeleg ceva, un pic, din lumea islamului, a fost un film important și am reușit să trec peste eventualele imperfecțiuni tehnice sau tehnologice care erau legate de realizarea filmului respectiv. Acest lucru nu am făcut în cazul altor filme. De exemplu, în cazul filmelor documentare trase în Statele Unite, de la care, în schimb, am pretenția ca ele să fie realizate perfect. Atât. Dacă eventual cineva are întrebări cu plăcere. Foarte mulțumit că festivalul acesta stă în picioare. E greu, e extrem de greu, chiar aș putea spune, într-o lume în care arta, cultura își găsesc cu dificultate drumul spre sufletul oamenilor, dar Cluj Shorts rezistă, vine cu filme de calitate, Rareș vă spune niște cifre seci întotdeauna pentru că el vrea să fie precis, să nu aibă reversări lirice, dar eu vă pot certifica faptul că filmele
care au intrat în competiție anul acesta sunt de foarte bună calitate, sunt niște filme care merită văzute, vânați-le, uitați-vă în program și veniți să le vedeți. Iarăși filmele din selecția oficială mi s-au părut extrem de interesante. Ele, așa cum spunea Feri Coș, ridică niște probleme de mare actualitate pentru noi. Sunt filme care răspund unor neliniști, unor întrebări pe care ni le punem, unor dorințe pe care ni le avem, și sunt filme care vă vor atinge într-un fel sau altul fără îndoială. Nu mai pun la socoteală faptul că majoritatea filmelor, cele din selecția oficială, care sunt în număr de 181, sunt foarte bine realizate. Astăzi nu e greu să ai imagine de bună calitate, dar e greu să știi să faci ceva relevant din punct de vedere estetic cu imaginea respectivă. Așa că filmele din selecția oficială și din competiție vor prezenta toate un mare interes pentru publicul clujan. Și cum am spus în repetate rânduri, avantajul filmelor de scurt metraj, și cred că Cluj Short ar trebui să profite de acest avantaj, este că spectatorul nu are timp să se plictisească. Într-un festival în care sunt filme de lung metraj, întotdeauna ai timp să te plictisești. Ori în filmele de scurt metraj, trebuie ca mesajul, ca ideea să fie exprimată în așa fel încât să prindă spectatorul încă de la început și să-l atragă în universul ficțional care e construit de regizor. Majoritatea filmelor de la Cluj Short reușesc să facă acest lucru. Acum, sigur că asta e o pledoarie pro domo, n-am cum să nu vă recomand festivalul, e un festival în care cred, dar, ca să o lăsăm la o parte, aș dori să vă spun un lucru care mi se pare semnificativ. Cred că ați văzut programul și pe coperta programului, care anul acesta mi se pare mult mai profesionist realizat decât în anii precedenți, adică e un program care cuprinde efectiv toate informațiile relevante și permite spectatorilor să se orienteze în evenimentele de la Cluj Shorts. Ei, pe coperta asta ați văzut o faimoasă pălărie pe care organizatorii Cluj Shorts au decis să o pună acolo, tocmai pentru a marca faptul că anul acesta se comemorează 100 de ani de la lansarea mișcării dadaiste la Zürich. Și Cluj Shorts, cu ajutorul filmelor de scurt metraj, aduce un omagiu acestei mișcări pe care au inițiat-o la Zürich artiști de origine română, român sau de origine română, artiști germani. A fost acolo un fel de internațională a artei, și acești artiști care s-au strâns la oaltă în orașul elvețian în timpul Primului Război Mondial au reușit să realizeze cea mai teribilă ruptură cu tradiția din toată istoria artei. Și o ruptură care s-a manifestat nu numai în poezie și în literatură, care au dominat, bineînțeles, timp de mulți ani câmpul artei, ci e o ruptură care s-a manifestat și în plastică, s-a manifestat și ceva mai târziu în cinema, aducând cu sine niște filme experimentale absolut extraordinare, pentru că dadaismul e cel care a lansat voga filmului experimental. Și apropo de asta, îmi face plăcere să spun că anul acesta la Cluj Shorts va fi acordat un premiu special, care este trofeul Dada pentru cel mai bun film experimental. În felul acesta, Cluj Shorts, întinzând un pod care îl leagă de mișcarea Dada peste cei 100 de ani care s-au scurs de la lansarea ei la Zürich. Aș mai dori să spun și că Asociația Persona, care este producătorul festivalului Cluj Shorts și e o asociație foarte inimoasă și foarte implicată în proiecte culturale și sociale, e implicată de asemenea în manifestările care au loc la Cluj anul acesta și care marchează centenarul dadaismului, în parteneriat, bineînțeles, cu alte instituții culturale din Cluj, cu Universitatea Babeș-Bolyai, cu Teatrul Național Cluj, cu Muzeul de Artă și mai sunt și altele pe care nu le număr. Dar Asociația Persona a produs un spectacol de teatru inspirat din viața lui Tristan Țara, bineînțeles, alături de Teatrul Național și de Facultatea de Teatru și Televiziune a Universității Babeș-Bolyai, și de ce să nu mărturisesc, Rareș joacă în spectacolul respectiv, el fiind de profesie
el fiind de profesie actor. Asociația Persona s-a implicat și într-un proiect mai vast care presupune organizarea unui colocviu internațional la Universitatea Babeș-Bolyai și a unei expoziții. Acum expoziția încă este sub semnul întrebării pentru că mai rămâne să fie găsite niște fonduri, dar sperăm că ea va putea fi realizată și de asemenea multe evenimente de mai mică anvergură care sunt presărate pe tot parcursul acestui an 2016. Paradă de măști dadaiste, proiecții de filme, alte evenimente culturale care, iată, sunt deschise cu ediția de anul acesta a Festivalului Cluj Shorts. Atunci, ca și număr, nu o să vă pot spune lucrul acesta. Pot să vă spun că fiecare calup de filme sau fiecare proiecție are presărat câte un film care poate să fie sau poate să meargă în direcția sau în zona de film experimental. Adică cam refugiați islam, de problemele cu islamul și așa, pus probabil că anul trecut s-au produs mult mai multe filme pe tema aceasta a islamului și atunci, bineînțeles că și tematica aceasta a fost și este destul de prezentă la Cluj Shorts. Dacă noi am primit astfel de filme și am văzut că merită și sunt super ok de prezentat, sunt tematici islamice, dar prin care poți să înțelegi care este de fapt problema acolo, chiar poți să o înțelegi din punctul lor de vedere. Unele filme făcute chiar în inima islamului, atunci am mers cu valul acesta și l-am preluat din mers. Și îl anunțăm că vom dezbate aceste probleme și în întâlnirea pe care o organizăm luni de la ora 19 la Flying Circus împreună cu organizația Patril. Cred, anul acesta. Dar sunt prezente cele mai importante țări din anul acesta. Franța a fost reprezentată, din câte știu eu, cel mai bine ca și număr de filme, urmată de Germania și Spania. Dacă-mi dai voi... Anul trecut am făcut apel către realizatorii de film românesc să îl înscrie în festival. De ce? Pentru că există un obicei prin care festivalele românești nu prea prezintă și atunci hai mai întâi să ne trimitem filmul la un alt festival extern, să primim acolo ceva premiu, indiferent că e bun în Burundi sau, mă rog, nu știu unde, și pe urmă să ne reîntoarcem cu filmul respectiv în România și să zicem, e un film premiat, de acum încolo, asta e o garanție. Și din punctul ăsta de vedere, mă bucur că Cluj Shorts începe să crească ca și număr, 25 de filme s-au înscris în selecție. Pe de o parte, eu recunosc că nu mă pricep, dar dacă ar trebui să facem lucrul acesta, l-am avea pe domnul Gabor Xantos, care este în juriu și care lucrează de ani de zi. Eu l-am văzut pe pelicule. Adică nu pe pelicule, l-am văzut pe ecran. Pentru că sunt obișnuit să văd filmele pe ecran și am acasă ecran, am un videoproiector care probabil că nu toată lumea își permite și pentru mine condițiile tehnice de vizionare sunt extrem de importante, fiind până la urmă un personal tehnic, da, a filmelor. Deci, eu la rândul meu, făcând parte dintr-o echipă tehnică care este legată de film, deci eu le-am văzut pe toate pe ecran și a contat foarte mult pentru mine, inclusiv rezoluția cu care mi s-au dat filmele. Da, e extrem de simplu. În filmul de scurt metraj predomină artisticul, pentru că e o formulă de cinema mult, în primul rând, mai puțin costisitoare și, în al doilea rând, mult mai liberă la nivelul posibilităților de exprimare pe care le are un regizor, un actor, un scenarist. Și, iarăși, e o formulă care mi se pare mie că nu e numai o formulă de început. Foarte adesea, mai ales, să zicem, în cinematografia americană, se spune, da, scurtmetrajul e foarte bun pentru că mari regizori au început prin scurtmetraj și asta le-a permis să-și facă mâna pentru a face după aceea scurtmetraje. Pe teren european, din fericire, nu avem această tradiție, adică e la fel de respectabil dacă faci un scurtmetraj bun și un lungmetraj bun. Sigur că există căi diferite de consacrare, dar
Curtmetrajul e o zonă a libertății, a exprimării libere, a creativității și a artisticului. De altfel, cu un film de scurtmetraj e foarte rar să poți face foarte mulți bani, de aceea caracatița comercialului nu prea intră în zona asta.